După cum bine știți, ieri Denis m-a dat din cap până în picioare și acum e timpul revanșei. Denis, să știi că regula numărul 1, încredere în nimeni. Denis, eu cred că au pornit un război, David. Denis, mă rog, că știi că ce ne sminte. Denis, nu pierde niciodată, da? Niciodată. Ca să înțelegi, stăteam și noi aici și vine unul după colț, gen vine tipul ăsta și se holbează. Vine Jason de după colț și se holbează la noi. Da, și gen nimic dubios. Chiar nimic, gen. Săptămâna trecută am intrat în o casă la 4 dimineața. Azi vine tipul ăsta și se vorbează. No, da, nimic de vezi, da, nimic. Dar fiți atenți ce joc acum. Cine nu vorbește, ghi. Eu vorbesc. Nu spune mormăit ăsta. Care nu spune acum Ana Remere, înseamnă că îi plac băieții mult. Ana Remere. Îți plac băieții? Mm-hmm. Stăteam și noi așa, vorbeam normal așa și deodată apare cineva. Și stăteam, vorbeam și noi de așa. Și am uitat celul ăla. Efectiv se vorba așa la noi. Și noi stăteam așa. Și m-a apucat râsul. Parvesc că îl calcă cu mașina. Parvesc că după așa de și-l calcă. Mașina. Sari în față. Să vânezi? Nu, frate, n-am buzunar în delta. Nu vrei? Dă-i băule acum. Oooo, disrespect! Cu sărac! 2, 3. Nu? Femei? Droguri? Poftim? Credează, băi. Poftim? Hai să ne gândim, băule. Ce caută un pedofil într-un magazin de arme? Puști! Eu caut macete. Nu ți-a luat până acum drog bătaie, ce nu te-ai dat așa la lume creepy și te-a luat la bătaie să te înjurat din până acum? Da, pe bune. Câți ani e? 17. E bun. Tu ești. Cum adică broz mică, sunt cu tine aproape. Eu am 20. Credeam că la înălțime. 20, mă refer 20 de oameni care au rămas fără capturi. Am 20 de oameni morți, mă revedeam la asta. Și vreau să înțeleg asta, adică unde e îngropat? Corpul ăsta nu mi-aparține. Nu se aparține? Corpul ăsta a fost decedat și eu am intrat în el, eu am fost măcelat. Pistoletă blindată, Argus Radioactivus, Templo Noido, Armania Doido, nu Maxilarul blindat-o. Pistoletă blindată, Argus Radioactivus. Ce s-a întâmplat? Și știi că abia te-am întrebat ce l-a vrat, bă, da, aici că nu, mai ai timp. Ia uitați-mă, e ghidon, ca pe vremuri. Deci vezi că acum au trecut două gadiși mici și au pus dănuța mea o frână în fața lor. Băi, deci cred că l-am impresionat. Și ai zis, hei, e plucuților. Așa, dacă ne oprește poliția mai aș primi lui. Va crea un bike trafic. Sper că o să-mi iau foarte mare glow up în următorii ani. Vlog din mașina ați avut. Sincer, prin cadrul pe bicicletă nu. Acum apare.